Buzauți bine bizită biduțar, plavie în gheți. Comença segle de zenauau, petite radu de las causus produzi bi bună calitate. Emperaire de bos, Napuleu trezau, au hribi grand sar de tută Rusias, Nicolau duzau. Escadu de grane bi de bos, bade biduțar. Merses passat glorios, biduțar entra gran istori, d'abgamo prestigios, blanc, paiet e de segu, arui. Bus poezita ha propaganda, publicitate. Perché bu jeta papel? Bos, pa zagrada biduțar? Bos, pa za ima Rusia?